găsit la un nou video. Astăzi o să fac ce se află în telefonul meu. Din câte vedeți am o imagine. Imaginea de fundal nu contează. Deci asta e începutul. Google, toate ăștia. Aici este Bixby, eu nu folosesc Bixby. WhatsApp, Chrome, Google, mesaje și în primul folder hărți, YouTube, Drive, Google Photo, Google, Magazine Play, e-mail, galerie, n-am e-mail, Gmail, calendar, contacte, în al doilea folder, habar n-am ce aplicații sunt ăștia. În ăsta am Tom Friend, o să facem videoclipuri și asta o chestie de pictură. De engleză. Aici Google Play și iarăși aia, YouTube, camera foto și acum hai aici. Puteți să-i dați și pe butonul ăsta de jos dacă o vedeți, dar puteți să-i dați și așa, în sus. În al doilea foto, Magazine Play, Galaxy Story, Mobizen, pe care filmez acum, dar e un mesaj. Nu știu dacă era folder. Galerie, ceas, setări, cameră, foto. În celălalt, mesaje, WhatsApp, contacte, Gmail. Ăsta cu cele mai multe jocuri. Aici obțin jocurile și YouTube-uri și alte aplicații. Roblox, Banana Gong, Brawl Stars, Car Simulator 2, Hill Climb, Racking, Shelly Shift, Olivier, YouTube, Collage Maker, faci niște imagini super șmecher, Dog Sim, Jellyfi, nu știu cum se pronunță. Stați puțin să vedeți ce este. Acesta este piscuțul meu, Luffy, și am o poză cu el așa. Și uitați ce puteți să faceți în aplicația asta, să-i faceți așa, să-l trageți. O să faci lucruri foarte amuzante, cum ar fi asta. Sau asta și asta. Da, sunt lucruri foarte amuzante. Acum hai să ieșim. Iarăși m-a dat aici de la început. Intrăm iarăși la jocuri, nicio problemă. Deci acolo, un joc cu găinușe. Hai să facem puțin, da, mor, că e greu. E foarte greu nivelele de la jocul ăsta, pe unde sunt eu, adică așa mi se pare mie, dar nu. Unii oameni nu e chiar imposibil pentru unii. Hai să luăm pe skin-ul ăsta. Cele mai multe skin-uri sunt free. Deci dacă vă interesează cele mai multe skin-uri sunt free. Mori. Și nu i-a apăsat că vreau să fac aia. La fiecare 3 perfecturi fac cu de-aia o chestie, o scoate din ochi. Uite asta. Vedeți? Poți să-ți cumperi multe lucruri pe publicități, dar nu știu ce asta. Lasă. Eu un joc cu niște găini, chiar dacă asta nu seamănă cu o găină. Nu, iarăși am început. Lasă-o să mor. Da, o să facem și videouri cu multe jocuri. Iarăși aici, jocul ăsta cred că îl știe multă lume. O aplicație să editez poze cu GTA, cu nu știu ce. Pe cele mai multe le editez cu mine și cu Luffy. Asta e un joc super mișto care trebuie să tai sfoară. Și aici, Heyday, Lugicraft, e un fel, e Minecraft. Are toate cuburile. Escape Master. Asta durează foarte puțin runda, deci pot să intru pe o rundă de asta, că nu e nimic. Durează puțin. Trebuie să faci... Vedeți voi imediat. Să facem lucruri din ăștia. Azi o să facem și un videoclip cu Denis. Eu acum am făcut un videoclip cu mine când am deschis un Megabox pe Brawl. Deci puteți să vă uitați. Nu se încarcă. Se încarcă foarte greu joculetul ăsta, în caz că vă interesează.
chiar dacă am net, chiar dacă n-am. Aici, Tom Friend, mai ați văzut, o să filmăm, asta este un joc de la și Lucicraft. Comandăm pagina și aici, Google Chrome, hărți, Drive, Google Photo, calculator, folder securizat, nu știu ce asta, calendar, fișierele mele, telefon, engleză, muzică, aplicații Microsoft. Și aici pot să-mi văd imaginea de fundal în caz că vreau. Am pus așa o pagină liberă să pot să-mi văd când vreau imaginea de fundal, fără aplicații, că nu prea, nu știu, mă deranjează. Dar așa pot să o vezi super simplu. Bine, și cam acesta a fost turul telefonului meu. Știu că mai l-am făcut, dar acum ați văzut, s-au schimbat foarte multe în el. Adică e complet altcumva față de cum era înainte. Știți? Bine, ne vedem data viitoare. Pa, pa!